Bună! Astăzi învățăm cum să facem din gumițe sau elastice de păr o steluță. Avem nevoie, desigur, de elastice. Este mai frumos dacă sunt colorate. O mini-antrea sau câteva lucruri ascuțite. Puteți folosi chiar și un creion. Și încă un lucru ascuțit ca să vă ajute. Bine, vom începe făcând o chestie din asta. Vom lua un elastic, așa, și îl vom răsuci de 3 ori. 1, 2 și 3. Așa. Acum vom lua 2 elastice. Așa. Dar nu da pe jos, mami, că nu le mai găsim Cu după aia. lucrul nostru ascuțit vom lua și îl vom pune pe cele 2 elastice. Ia să vedem. Nu este. Lasă că cumpără tati suculeț acum. Imediat, așteaptă că imediat o să vezi. Uite, am găsit și schema. Așa. Îl întoarcem. Nu le arunca, că nu le pierdem. Le duc în dormitor ca să te joci și altă dată cu Priviți. ele. Acum, ca să terminăm primul braț al steluței, Dacă ești obraznică, eu 3 mă supăr că elastice. ți-am cumpărat cadou și tu de acum le arunci și le strici. Așa. 3 elastice, vedeți? Le luăm astea 2 și punem pe cele 3 elastice. Așa. Hai stăm aici, hai, faci unghiuțele. Așa, și am terminat una din asta. Ca să țineți minte, vom avea nevoie de 5 din astea ca să facem steluța. Voi termina pe asta începută. Voi lua 3 elastice ca să rețineți modul în care a făcut. Așa. Da. 3 elastice, le luăm pe astea 2 și le punem pe deasupra. Tragem, punem cam pe la mijloc, îndoim și punem pe locul folosit. Așezăm, așa se trage. Și uitați ce frumoase ies. Vedeți? Va trebui să facem 5 din astea, adică încă 3. Așa. Vom începe la fel cu cele 3. 1, 2, 3. 2. Așa. Stați un pic. Așa. Și luăm cele 3 și le punem aici, pe deasupra. Așa. Priviți. Se vede? Așa. Și vom lua cele 3 elastice și le vom pune Am luat așa de mulți bani, Ioana. bravo ție. Și cutia misterioasă am luat-o. Așa. Wow! Trebuie să aveți mare grijă să nu pierdeți elastic. Ioana! Așa albastre, unghiuțele. Da? Așa. Așa. Îndoim Foarte. și punem. Bravo. Se vede? Așa. Așa. Deci vom mai face 2 din astea.
Bună! Am revenit la steluța noastră. Eu am terminat cele 5 brațe. Vedeți? Așa. Și acum avem nevoie de un elastic. Așa. Eu voi lua un elastic. Așa. Și acum vine partea mai grea. Mi-am zis niciodată că acest lucru este ușor, fiindcă știu și eu că am greșit de o groază de ori și m-am super enervat de o groază de ori. Aici, foarte bine ar fi dacă ați avea un mic asistent să vă țină bucata asta și cineva ca să vă țină asta, fiindcă așa vă va fi mult mai ușor. Așa. Va trebui să luați toate astea și să le puneți pe această pe acest elastic. Așa, stățele că stea mai jos să nu cadă. Așa. Voi lua și ăsta să-l pun pe toate. Apoi vedeți, asta e partea mai grea, dar nu e nimic. Veți lua astea și le veți pune înainte să se tragă de tot. Înapoi. Știu că e partea mai grea, dar veți reuși, vă spun. Asta alea că urmează. Așa, vedeți, imediat se pune înapoi, deci nu-i problemă. Așa. S-ar putea să vi se întâmple mai la fel și vouă. Așa că nu vă ambalați, nu vă dați bătuți. Știu că e foarte enervant și că trebuie să luați aproape de la capăt, dar stați-vă altul ăsta. Dar veți reuși. Și vă spun, n-am făcut chestia asta așa, fiindcă am vrut eu. Așa, tragem ca să... S-ar putea să nu vă iasă toate la fel, dar... Arăți muzica aia cu Big Rush, muzica aia care ai cântat-o tu. Care ai cântat-o tu. Așa. E un pic mai complicat, dar după ce învățați metoda asta veți putea face mult mai multe modele și vă va fi mult mai ușor. Aici mie nu prea mi-a ieșit, dar oricum nu o să se observe defectele sau... Așa. Așa. Mai avem... mai am două. Nu trage așa că să pun aici. Așa. Facem exact același lucru până ne iesă. Așa. Nu pot să zic că mi-a ieșit beautiful sau ceva de genul ăsta. Stați. Ceva de genul ăsta, dar măcar am reușit să le bag, ceea ce este foarte bine. Așa. Apoi vom lua asta și o vom pune aici. Vedeți? Este destul de frumos. Vedeți că nu se mai observă. Așa, voi trage și îmi voi băga
degetul printre aceste, printre elastic. Așa. Vedeți? Da. Scoatem. Legăm. De fapt, mai întâi mai luăm un elastic și băgăm printre. Ca și cum ați băgat degetul. Așa, vedeți? O voi lua, o vom lega sau o vom răsuci de mai multe ori, o vom face în așa fel încât să nu iasă. Eu o voi lega cât de cât. Să vedeți, sper că se vede. Puteți ruga un adult sau un prieten cu experiență în acest domeniu. Și și puteți de acum să o prindeți unde vreți voi, uitați. Ceva de genul ăsta, mie nu mi-a prea ieșit, dar sper că vă va ieși. Așa, vă iese destul de frumușică. Așa, puteți spune unde vreți voi, de acum nu se va mai desface, sperăm. Și cam atât pentru astăzi. Dacă mai vreți și alte sfaturi sau așa, scrieți-mi să vă învăț și alte feluri, brățări sau tot felul de alte modele. Puteți să dați un like dacă v-a plăcut și chiar să vă abonați, îmi scrieți în comentariu. Bye bye!